ziua, sunt Sultana, iar astăzi vom face pui a la crem și garnitură de orez. Pentru pui vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 500 de grame de pulpă de pui, 250 de grame de ciuperci tocate, un ardei roșu și unul galben tocat cu bulețe, 300 de ml de smântână lichidă, 50 de ml de ulei de măsline, 50 de grame de parmezan răzuit, o legătură de pătrunjel tocat, o linguriță de curcuma, jumătate de pahar de vin alb și un mix făcut din boia, oregano, usturoi granulat, sare și piper. Pentru garnitura de orez vom avea nevoie de 300 de grame de orez, 1 litru de supă de pui, un ardei galben și unul roșu tăiat cu bulețe, o ceapă tăiată julien, 50 de grame de parmezan răzuit, un morcov răzuit și 50 de ml de ulei de măsline. Punem o cratiță la foc mediu, punem uleiul de măsline, după care adăugăm ceapa tăiată julien și o lăsăm să se rumenească. După ce s-a rumenit ceapa, adăugăm ardeiul și îl lăsăm să se călească 3 minute. Adăugăm și morcovul răzuit și lăsăm totul să se călească 2-3 minute, după care adăugăm orezul. Amestecăm pentru câteva secunde, iar apoi turnăm supa de pui și lăsăm la fiert circa 25 de minute. Eu am mai adăugat 500 de ml de apă până s-a fiert orezul foarte bine. Adăugăm parmezanul răzuit și pătrunjelul tocat, amestecăm și oprim focul. Turnăm orezul într-o formă de silicon și îl lăsăm la temperatura camerei pentru 20-30 de minute. După ce am pus orezul în forma de silicon, presărăm puțin pătrunjel tocat mărunt. Adăugăm mixul de condimente peste carnea de pui și amestecăm pentru a se încorpora foarte bine. Punem tigaia la foc mediu, adăugăm ulei de măsline, după care punem ardeiul la rumenit circa 5 minute. Peste ardei punem ciupercile tocate și le lăsăm până se rumenesc, după care le scoatem într-un bol. Punem o cratiță pe aragaz la foc mediu, adăugăm o lingură de ulei de măsline, după care punem carnea și amestecăm din când în când. După ce s-a rumenit foarte bine, presărăm curcuma, adăugăm ardeiul și ciupercile, iar mai apoi turnăm vinul.
Lăsăm să fiarbă circa 5 minute, după care adăugăm smântâna lichidă. Mai lăsăm 2-3 minute la foc mic, iar apoi presărăm parmezanul răzuit, pătrunjelul tocat și oprim focul. Așezăm orezul pe un platou, după care punem puiul la crem și ornăm cu frunze de pătrunjel sau busuioc. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, iar până data viitoare mâncați responsabil!